Când nu știi ce să faci la micul dejun și nu vrei să mănânci pâine, pun 2 ouă, 2 linguri ulei de cocos, 100 de ml de lapte, este de capră, puțin praf de copt și 4 linguri de făină de cocos. Și ca îndulcitor pun câteva merișoare. Am lăsat așa vreo 5 minute să absorbă lichidul. Dacă vedem că e încă moale, mai punem o lingură de făină de cocos. Eu le pun în forma asta, nu neapărat. Se poate și cu lingura. Așa arată asta din formă și asta fără formă. Poftă bună! Bunătatea de pe lume!